pe soția sa levitând deasupra patului, iar într-o altă ocazie a simțit o prezență nevăzută urmărindu-l constant. De asemenea, se spune că ușile și ferestrele casei se deschideau și se închideau singure, iar obiectele din casă se mișcau fără niciun motiv aparent. După doar 28 de zile, familia Lutz a fugit din casă în toiul nopții, lăsând în urmă aproape toate bunurile lor. Ei susțineau că entitățile din casă erau atât de malefice, încât au simțit că viața lor era în pericol. După plecarea lor, casa a devenit rapid subiectul unor cărți, filme și documentare, toate încercând să redea groaza trăită de familia Lutz. Deși există sceptici care cred că povestea a fost exagerată sau chiar fabricată pentru profit, George și Kathy Lutz au rămas până la sfârșitul vieții lor fermi în convingerea că au fost martorii unor evenimente supranaturale îngrozitoare. Cazul Amityville este considerat unul dintre cele mai faimoase și înfricoșătoare